Și... Cum te cheamă? Gabriela. Pe tine? Diana. Și ce vă place să faceți? Să cânt, să dansez. Și împreună? Să facem repetiții. Cine este cea mai bună prietena ta? Diana. A ta? Gabi. Și vă place să vă petreceți timp împreună? Da, normal. No. Și cum vă petreceți voi vacanța? Râzând și dându-ne pe hintă. Tu? Râzând și dându-ne pe hintă. No. Și voi unde locuiți? În Crișcior, Casa Emanuel. Și în Crișcior, Casa Emanuel. Și v-ar plăcea să faceți drumeții? Foarte mult! Normal! Stop! Cine este acela din spatele vostru? Hai! Sunt Iasif și m-ați făstat! Cum îl opresc?